Steaua-Dinamo este derbiul României. Asta este fără doar și poate cel mai mare meci din România. Iar astăzi voi merge la acest meci pe un frig de îngheață sângele în tine și voi sta printre dinamoviști. Mi-e frică pentru viața mea, pentru că meciul din această seară se joacă teoretic acasă la Dinamo. Să vedem dacă eu, un fan al Stelei, voi reuși să supraviețuiesc la acest meci, pentru că acest intro este filmat înaintea partidei. Așa, băieți, am ajuns la stadion și în spatele meu este, după cum vedeți, autocarul celor de la Dinamo. Astăzi suntem printre Dinamo mici, băieți. Eu sunt cu Steaua, Alie cu Steaua și să sperăm că nu ne vom lua bătaie. Haideți să mergem să luăm un pronostic pentru seara asta. Pronostic pentru seara asta? Un pronostic? Un scor, da. 1-0 Dinamo. 1-0 Dinamo și tu? Da, și tu? Din păcate nu pot să mă pronunț. Ok, deci 1-0 și nu știu. Deci un pronostic în seara asta? 2-2. 2-2, ok. Și tu vrei să dai și un scor? 2-0 Dinamo. 2-0 Dinamo. 2-1 Dinamo. 2-1 Dinamo, deci toată lumea... 1-0 Dinamo, minutul 82 și FCSB-ul ratează și penalt. Și cine dă gol la Dinamo? Ghezali, da. Deci e clar, băieți, suntem în inferioritate numerică. Așa, deci un pronostic pentru seara asta? 1-1, zic eu. 1-1. 0-3. 0-3 pentru Dinamo. A, pentru Stea. Stai că m-am zăpăcit. Cine dă gol astea? Florinel Luna. Așa. Și două Miculescu. Până acum e singurul care a zis că bate Steaua. Ia, și tu dai... 0-3 câștigă Steaua. Să sperăm, da, de 0-3 până acum și-a revenit și Steaua, mai a venit și Secorul. Mulțumim frumos, băieți. Am găsit și locurile, băieți, de aceea să suntem mai sus în stadion și cred că dacă fac și eu așa, și așa sigur am niște dinamovici pe lângă mine. Avem steagurile dinamovicilor până și aici la vir. Și de ce să fac acolo, uite, peluza asta, de peluza lor, de partea asta. Pe ei de obicei, adică e partea cealaltă aici, unde sunt cele la Dinamo. E frumos, să fie o atmosferă foarte tare, de-abia aștept. Sper să fie un derby pe cinci. Am nimerit la meciul respectiv.
Scopiat-o, mă, eu am scopiat, nu m-am copiat. Ne-am inspirat. Singur!